Mamma Mia, Schiatos, Scopelos. O să fie un episod cu de toate. Mamma Mia, just show again, my mind, just how much I missed you. Și abia aștept să vă arăt locațiile în care urmează să mergem. O să fie o zi în care cred eu că o să intrăm în filmul Mamma Mia. Chiar și Andrei, care nu s-a uitat încă la film. Rușine, Bună dimineața! Astăzi mergem să simțim spiritul Mamma Mia, pentru că o să mergem într-o excursie organizată de Poseidon. O să vă dau eu mai multe detalii, cum am cumpărat, ce am făcut, cât a costat și mergem în port repede. Mamma Mia! Eu am revăzut filmul acum vreo 2-3 zile înainte de a pleca în excursie, tocmai ca să fiu la curent cu ce s-a întâmplat, să-mi reamintesc. Și sunt cu atât mai entuziasmată. Și să vă zic și un secret, Andrei nu l-a văzut deloc. Shame! Bună dimineața, pisoaca! Și uitați și bărcile noastre de la Poseidon. Bun, așa arată în interior. Arată bine. Pe aici. Da. Aici este și mai sus. Nu am mai găsit niciun loc la umbră, cum voiam noi, sus, deși am venit la 9 și 10, deci ar trebui să veniți și mai devreme. Excursia de astăzi a costat 40 de euro, am de la un samsar din față. Am ajuns în port să căutăm excursii pentru Scopelos, mâine, poimâine și la Laria. Să vedem dacă o să găsim. N-am găsit pe net când voiam noi în zilele respective, așa că o să facem research la fața locului. Pentru iubitorii Mamma Mia, aici este portul unde au ajuns stații în film, când au venit ei toți să vină la nuntă, cum ar veni. Aici este locul unde au debarcat. Aveau tarabele acolo puse și am luat de la unul acolo care era mare șmecher, cu giuluri, cu aur, cu chestii, cu pălării de mariachi. Și cu mandolina. Și am luat de la el 40 de euro a costat, dar acestea erau prețurile la toate tarabele. Erau mai multe opțiuni de călătorii, ba cu oprire la Laria de o oră, ba de două, vă alegeți voi ce vă place. Nouă ne-a plăcut de la samsarul ăsta și o să mergem cu firma Poseidon. Am plătit cash, nu acceptă plata cu cardul, pentru că moare de cald acum momentan, suntem în interior. Dar mă gândesc că dacă aici în interior mi cald, oarecum era acolo sus, adică unde era soare. Sunt și baldachine unde puteți să stați la soare dacă vreți, la ultimul etaj. Pleacă băieții. Paschiatos. See you soon. Nu ți-a plăcut acolo? Miroase urât, da. Și zona de toaletă? Decent. Câteva sfaturi dacă aveți rău de călătorie. Nu stați în picioare. 2. Încercați să stați pe mijlocul bărcii. 3. Nu mâncați chestii grele. 4. Asigurați-vă că sunteți hidratați corespunzător. Și 5. Luați-vă pastile de rău de mare la voi, de rău de mișcare, Emetix, Motilium, ce aveți. Vai, pun numai piese din Mamma Mia, ce frumos! Oh, Mamma Mia, here I go again. Just show again, my mind, just how much I missed you.
You can dance, you can start, having the time of my life. Ooh, wasting your emotion. Nu puteau să aleagă un loc mai frumos în care să construiască biserica, efectiv. Este incredibil de frumos. Deci chiar m-a emoționat un pic să văd locul acesta, știindu-l din film, și nu doar de asta, e foarte frumos. Acolo o să mergem și noi să vizităm, avem o oră și ceva. Mă emoționez, că nici măcar nu mi-a plăcut așa mult filmul ăsta, dar cred că e de la muzică și sunt foarte fericită așa și am venit să plâng, gen. Cred că e de la muzică, sincer. Totul. Da, e foarte frumos. Nici nu-mi place așa, bă, mama mia. Adică îmi place, dar nu chiar așa, încât să plâng. Lasă pe aici. Am putut să coborâm ca lumea. Oh, wow, cât avem de urcat. Mergem la capelă. Avem o oră și un sfert aici. Am făcut vreo 40 de minute de pe insula Skiathos. Acum mai coborâm un deal, mai urcăm unul. Da, ăla e vaporul nostru. Ce frumos se vede. Uitați ce frumoase sunt mama și fiica acolo, s-au îmbrăcat ca în film, așa, cu alb și albastru și sunt amândouă blonde. Vai, ce frumoase sunt. Ador. Mor cu Andrei, care îmi zice: Elena, să nu filmezi, da? Nu văd bine bolovanul ăla. Bine, dai că este mult jos. Cald. Și după ce am urcat muntele, al doilea munte de azi, am murit efectiv. Suntem transpirați, nici apă nu ne-am luat. Tu ai urcat aici? Da, ești așa, Leora. Fix aici este scena în care cei tineri, se decid să nu se mai căsătorească și se căsătorește în schimb mama cu unul din cei trei tați, fix în capela din spatele nostru, o capelă micuță, se numește Sfântul Ioan, pentru că pescarii din jurul acestei insule au găsit în apă o iconiță mică cu Sfântul Ioan, în una din plasele de pești pe care le aveau zilnic în apă, și au decis că este un semn de la divinitate să se numească această biserică Biserica Sfântul Ioan,
Ioan și tocmai de aceea am urcat un munte, am transpirat, am văzut biserica, este micuță, ortodoxă și eu zic că merită să veniți până aici. Am crescut cu icoana asta acasă, la icoana asta ne rugam în fiecare dimineață. Mă trag dintr-o familie foarte credincioasă. Și bine e aici pe parcă. Am făcut bine că am stat aici la răcoare, cum ar fi. Super aici. Da, e super. I dreamt of San Pedro. Zici că e un film, vezi? Și cu muzica asta, vezi? Vezi? Ce romantic! Lighthouse that you can see on the right side has been built in 1888 and it's the oldest lighthouse in Sporades Group Islands. Brandy, ok. Brandy. For me, no, thank you. YMCA. Ladies and gentlemen, in 3 minutes we'll arrive to Skopelos. We will depart 2:50, 2 hours here. Asta e tot insulit, da? Sau nu? Skopelos. A început deja... Avem 2 ore aici. Să ne plimbăm prin oraș. Cred că o să și mâncăm acum. Bienvenido a Skopelos, insula grecească colorată din această excursie. Foarte aproape de Skiathos, la jumătate de oră, o oră. Și foarte cochetă. Da? Avem 2 ore în Skopelos să ne plimbăm. Este o senzație tare frumoasă când ajungi pe o insulă nouă și, sincer, eu sunt pasionată de toate magazinuțele și shopurile locale cu tot felul de obiecte artizanale făcute de localnici, chiar dacă sunt ele la preț mai mare, dar plecăm cu un magnet, cu o mică amintire, cu o bucățică din acel loc. Excursia durează până la 6, de la 10 până la 6. Să descoperim orașul și eu mi-aș dori să mănânc plăcinta lor tradițională cu lapte și cam atât. Și înghețată, cred că mi-ar plăcea. Spuneți voi că nu sunt șarmante străzile astea. Cu pisici ginger. Poate vedem o priveliște frumoasă. Deja vedem. Pisica, mă. Pisica? Pisica. Nu, ce ai, doarme. Rupe pisica asta, ia uite-o. Ia uite ce se întinde. Uite pisica, da. Așa, mă. Oare ce face țițuleasa noastră? Mă bucur că am venit pe aici. O să vă las coordonatele în caz că vreți și voi să veniți aici. Pur și simplu ne-am pierdut pe străzi, nu am mers cu o direcție anume. Wow! Da, ce frumos e aici! Ia! Ah.
Aici am urcat noi. Cetatea venețiană. Nu e nimic de văzut, doar viul de acolo de sus. Și un restaurant, da. Calimera. Calimera. Nu. Face așa acolo buțele, că e drag de noi, uite. Vezi? Salintă. Uite. Pss, pss, pss. Cine, mama? Vezi? Pss, pss, pss. Cine, mămica? Face biscuiți. Către port acum. Vedeți ce s-a animat zona atunci când am coborât la vale. Păi cine să urce dealul? Are they umpluți for the win? Au, ce bine arată și musacaua. Chiami pe with card? Ia uitați ce ne-am luat. Prăjitură cu lapte de la ei din Scopelos. Doar aici este. Una mare, da, una mare la casa. Mi-am cumpărat cel mai drăguț short cu vreo 20 ceva de lei de la niște bătrânei așa de treabă. Aveau un magazin chiar în vârful dealului. Nu ajunge aproape nimeni la ei, vă dați seama. Erau pe niște străduți foarte alambicate și când i-am găsit am zis trebuie să-mi iau și eu ceva de la ei. Și aveau acest short ca să-i susțin și să le susțin afacerea. Chiar este foarte frumos. Preparatul lor specific în Scopelos, această plăcintă cu brânză, arată foarte bine. Cred că o să ne placă și mi-a plăcut că au adus-o foarte caldă. Ziceam că o să o luăm la pachet, dar până la urmă a rămas să și mâncăm împreună cu frumusețea asta de prăjitură, tot așa cu brânză, cu lapte, divin. E cu brânză sărată, fix așa îmi făcea și bunica când era mică. Îmi plăcea așa mult să mănânc plăcinte din asta, din foietaj, cu brânză. Și a venit și irosul. Ne-am luat iros de porc și costă 8 euro. Și a venit cu tot cu cartofii incluși, fără muște. Poftă bună! 50 de minute ajungem la ultima oprire, la Laria Beach, unde o să stăm aproximativ o oră și asta e ultima oprire pe ziua de astăzi. Suntem un pic cam obosiți după masă. Wherever you are, I believe that the heart will go on. Ta preferata tatălui lui Andrei. E stammi più vicino, se ci sto bene, sarà perché ti amo. Cea mai curată și mai caldă și mai frumoasă apă, absolut superbă. Deci a fost minunat, am înotat până acolo. A fost superb, efectiv, superb. Mi-a plăcut foarte mult experiența. Și așa arată insula în rest. Calcaroasă. Superbă. Vapoarele oprite și îmi place că se sincronizează între ele. De exemplu, ăștia de la Elisabeta au venit după ce am venit noi, cei de la Poseidon, și au venit așa frumos, cântau și dansau pe Zorba Grecu, făceau o horă pe vapor, a fost super frumos. Am bătut și eu din palme din apă.
și înapoi la vapor. În jumătate de oră, la ora 18, vom fi înapoi în Skiathos. Papa, cea mai frumoasă insulă! A fost extraordinară experiența, sincer, deci chiar m-am simțit sublim. Bun, și acum că suntem la finalul excursiei, vreau să vă zic părerea mea finală. Recomand cu mare drag această călătorie. A fost foarte distractivă și prin prisma playlistului muzical pe care l-am avut. M-am distrat, am cântat toată ziua. Aveți bar, chiar dacă nu este aer condiționat, puteți să deschideți geamurile și atmosfera per total a fost una frumoasă, barca încăpătoare, nu s-a simțit sentimentul de prea plin. Mi-a plăcut foarte mult, chiar recomand.